Why Docker sucks? De fapt, Docker nu chiar sucks. Problema este cum îl gătești, cum îl folosești și ce vrei să obții în final. De asta mulți începători, în special care încearcă să-l utilizeze, comit multe greșeli și greșelile astea îi fac să gândească că el nu este eficient sau nu este bun sau nu le se potrivește necesităților lor. Prima greșeală sau prima problemă cu care mulți ciocnesc, ei cred că Docker este un instrument de virtualizare. De fapt, el este un instrument de izolare a aplicațiilor. Probabil prima problemă care mulți o comit când utilizează Docker, asta e probabil folosirea imaginilor mari. Utilizarea Dockerului, prepararea lui în sine, trebuie să fie respectate câteva puncte. Că altfel, imaginea noastră ajunge, sau imaginea de Docker ajunge extrem de mare și poate să creeze careva probleme, inclusiv și careva vulnerabilități în aplicația care noi dorim să o rulăm. Mai ales dacă dorim să o rulăm pe serverul de producție, pot să fie urmări destul de grave. Prima problemă cu care mulți ciocnesc, asta e utilizarea imaginilor random de pe Docker Hub. Deci trebuie mai minuțios să alegem imaginile. Imaginile trebuie să fie strict, să conțină strict softul de care doar avem nevoie. Imaginile trebuie să conțină să fie de ultima versiune, deci de cum nu trebuie să folosim versiunea latest, deoarece putem să ne trezim într-o zi cu o schimbare nouă în imagine care nu este suportată de aplicația noastră. Ordinii folosirii instrucțiunilor în Dockerfile tot importă. Plus putem folosi doar un set limitat de linii care sunt disponibile pentru a defini careva funcționalități. La fel, una de cele mai răspândite probleme care este, asta e folosirea comenzii run înainte de folosirea comenzii copy înainte de comanda run, ceea ce duce la o extra cașare sau o cașare ineficientă a imaginii și în final noi obținem o imagine care nu este eficientă și obținem o imagine în primul rând lungă, mare și nu este eficientă din perspectiva la principiile și valorile de funcționalitate a containerului Docker. Folosirea comenzilor, multiplor comenzi de run. Ca recomandare este să folosim o comandă run, putem folosi piping între executarea comenzilor. Comenzile putem să le executăm într-o linie folosind end-end simbolul și respectiv să formatăm codul de execuție. Altă problemă cu care se ciocnesc mulți începători este că folosesc Docker pentru a rula mai multe aplicații în același container, ceea ce după design nu este recomandat de ei însăși. Scopul în genere și filozofia la Docker este ca să izolăm o aplicație per container, asta în condiții ideale. Deci dacă avem o aplicație web server, atunci doar punem un container web server. Dacă avem o aplicație Go, Python și mai simplu, punem doar imaginea care se ocupă de binar pentru executarea binarului pe Python și doar aplicația noastră în sine de Python. Restul aplicațiilor ne străduim să le distribuim pe mai multe containere și asta crește, partea a doua, crește mai mult securitatea și mai mult eficiența funcționării containerelor. Altă problemă cu care se ciocnesc începătorii sau în genere probabil și profesioniștii care gătesc Docker, asta e cu accesul și privilegiile care sunt date în container. Deci se recomandă să folosim instrucțiunea de user, în care noi schimbăm userul. Se recomandă să creăm utilizatori și grupe la crearea containerului. Să izolăm la maxim rularea containerului sub userul privilegiat în majoritatea cazurilor care este root, ceea ce să ducă și să crească securitatea în care rulează aplicația. În caz că aplicația are o vulnerabilitate, riscăm ca răufăcătorii să facă abuz de host mașina pe care rulează containerul Docker și probabil și alte containere. Pentru a îmbunătăți securitatea, avem nevoie întotdeauna să monitorizăm site-urile care afișează problemele în careva din containere sau imagini care sunt publicate sau care sunt disponibile public. La fel, o bună practică este folosirea la scanere, care ne ajută să identificăm
potențiale vulnerabilități în imaginile de bază. La fel, o bună practică este folosirea înainte de a crea o imagine sau după ce o creăm în Dockerfile sau o imagine, este bine să rulăm linter, care ne ajută să identificăm potențiale probleme care ulterior pot să apară. Alt moment care dezvoltatorii sau cei care gătesc Docker image-ul, cineva poate să beneficieze de asta, este plasarea informației sensibile în container. Pentru asta sunt instrucțiuni speciale, de exemplu, să folosim fișierele secrete cu cheie de secret. Astfel, datele astea nu vor fi cașate și nu vor fi distribuite mai departe odată cu containerul. La fel, eu nu doar se referă la Docker, probabil și printre programatori sunt amatori care comitează, pun GitHub sau în alte sisteme de versionare pun chei secrete la SSH sau chei secrete la diferite integrări și uite de ele, dar în Git ele rămân. La fel, situația cam stă și cu Docker Container, deoarece el, odată plasat, el cașează în toate fișierele sau toate cheile care au fost injectate sau folosite. Altă problemă care poate să ducă la leak-ul de informații sau de chei secrete este folosirea greșită a comenzii add. Se recomandă a folosi comanda copy, deoarece în ea avem control la sursă-destinație, știm exact ce copii, ce și unde, în ce moment. Comanda add, pe lângă aceea că va copia directoriile recursiv, ea mai are capacitatea de a descărca din remote URL și a dezarhiva chiar dacă este o arhivă. De asta e foarte ușor să căpătăm un man in the middle sau un zip sleep, adică la dezarhivarea arhivei se execută un shell script care poate aduce careva daune aplicației sau proiectului nostru. Un lucru important în controlul la fișierele care se includ sau care se exclud este utilizarea la Docker ignore file, în care noi indicăm exact care sunt fișierele care nu trebuie să fie incluse. Alt aspect tehnic care ne face să gândim că Docker sucks, dar de fapt duce mai mult la erorile care pot fi comise de om. De asta se recomandă să automatizăm procesul de building la containere, să reducem cât mai mult impactul omului în acest proces, că e foarte ușor să uiți o comandă sau e foarte ușor să modifici un script care în realitate va face o imagine, dar imaginea nu va fi imaginea dorită. De asta, dacă respectăm regulile de verificare a checksum-ului, de verificare la semnătură, ne uităm că sursa a imaginii este din o sursă veridică sau este deja verificată, atunci noi putem cu siguranță să folosim. Pentru mediul de producție, mulți recomandă să folosim repozitorii sau registrul nostru de imagini, care noi avem grijă și le strângem. Știm exact în imaginile alea ce instrumente am pus, știm exact în imaginile alea care sunt ultimele versiuni necesare pentru execuția codului. Astfel avem control asupra mărimii imaginii, asupra securității pachetelor date și avem control asupra accesului la repozitoriul dat de imagini. Nu prea putem spune că Docker sucks, problema mai mult este cum îl gătești. Dacă îl gătești corect, Docker nu sucks.